Azi o să facem o ciorbă falsă de burtă și o să avem nevoie de o lingură de ulei, 2 cepe tocate, un ardei roșu și un morcov, 500 de grame de ciuperci pleurotus, cimbru după gust, 200 de grame de piept de pui afumat, 4 gălbenușuri, 4 căței de usturoi, 300 de grame de smântână și sare și piper. Se amestecă toate și se pun la fiert. Și aici avem ciorbă de burtă varianta falsă.